Salutare! Cu voi se află Ianis și astăzi o să ne jucăm Brawl Stars. Înainte de toate să nu uitați să dați un like și să vă abonați. Mulțumesc! Hai să jucăm Brawl Stars. Am venit aici să dăm win pe Brawl Stars. Nu. What? Ok, habar am ce face. Opa. Nu. Dacă vă întrebați, acesta este lockerul meu. Cam acest acest videoclip. Eu am fost Zianis, voi sunteți cei mai tari și o să ne revedem data viitoare. Pa, pa!